Bună dimineața! Astăzi este luni și începem un nou vlog. Aici avem răsadurile de ce? Spune. Roșii și ardei. Ardei, aici sunt ardei. Trei sunt roșii și ăștia sunt ardei. Ardei e mai greu. Și aici avem Ghimbir. ghimbirul, batatul, acolo niște flori și aici Cecilia are un proiect. Trebuie să urmărească în fiecare zi cum crește semință de fasolă și de dovleac. Și încă o plantă am pus, dar uitați. Cecilia trebuie să scrie și uitați. Foarte frumos crește. Aici câte zile are? Cecilia, câte zi? Nouă. Da, asta e nouă. Eu i-am uitat să fac poze și... Și ai făcut azi? Da, azi am făcut mai multe. Am făcut și la dovleac și la cealaltă plată, am uitat cum se cheamă. Și la fasole. Fasole cel mai mare au crescut. Și aici narcisele mele care trebuie... Să fiesc. Da, Schimbate. trebuie schimbate. Tata trebuie să ne cumpere alte flori. Dar eu sunt curios dacă spunem soluție cu bacterie. Asta e mai Da, mult. nu. Nu? Nu. Chiar Haide. să Hai, Leuța, la grădiniță. Ia uite la mine. Bună dimineața. De ce tușești așa? Ia uite la mine. De ce tușești? Mama, bolnavi. Aoleu, nu trebuie așa ceva. Tu, într-o zi mi-ai scos căciula. A, eu sunt vinovată. Gata slujba noastră. Aici împreună cu Sergiu participăm la un webinar cu echipa, dar mergem tot împreună la magazin la Greenway și mă vedeți cu broba de pe cap pentru că e un frig afară. Acum o să mergem, o să bem un ceișor călduț și o să ne încălzim. Iată magazinașul nostru. Sper să pot să vă arăt ce comenzi o să iau, dacă nu, deja acasă. Bună ziua! Deci, iată ce mai comandă lumea. Praf mistic pentru petele de pe haine și nu doar pastă mistic pentru alt gen de pete. Săpunuri, iată așa, săpunuri mint. Aici avem detergent de flori și coconat, pastă de dinți. Aici avem uleiuri esențiale de eucalipt și ylang-ylang, un rimel, șampon și condiționer, un parfum aici pentru Cecilica și cadou. Am primit, iată așa, un fiber universal. Stelian în fiecare an ne aduce așa felicitări făcute de mânuța lui. Iată așa, un fel de felicitări 3D, făcute împreună cu învățătoarea. De data aceasta, iată așa, felicitare ne-a adus. Foarte, foarte frumoasă. Eu le păstrez pe toate, apropo. Am o mapă unde pun toate felicitările și vă mai arăt ceva ce a adus. Iată, tot împreună cu învățătoarea au făcut așa coroniță de pus la ușă. Eu am pus-o aici la intrare. Iată așa, din hârtie din asta gumată și deja au lipit diverse. Eu zic că e foarte drăguță și chiar e un cadou plăcut. Am venit noi acasă și acasă. Astăzi avem dezlegare la pește, este bună vestire. Cu ajutorul Domnului ne-am împărtășit și acasă mâncăm peștișor. Tot postul am postit, pireu, peștișor și salată. Poftă bună! Mulțumim! Bună dimineața! Suntem în a doua zi de vlog. Da, eu încă nici nu m-am peptănat. Vreau să merg să fac un duș și merg la medic. Ieri, ați văzut, totul a fost bine. Cu ajutorul Domnului ne-am împărtășit. Apoi am mers de la biserică la magazin. Am venit acasă. Am pregătit de mâncare. Doar că seara m-a luat un frig și mi s-a ridicat febra. Toată noaptea m-am chinuit, evident că am băut pastile, dar sinuzita mea a revenit. De asta azi merg la medic. Oi, mă doare foarte tare capul.
Dar nu am ce să fac, am programare, așa că trebuie să mă duc. Între timp o să particip și la ședință cu fetele, pentru că la noi avem schimbări în planul de marketing al companiei și acum studiem mult. Da, vedeți, poate că tapetele la noi stau să cadă în vara asta, sperăm să le dăm jos și să le înlocuim, să facem un pic de reparații, dar știți, când săptămâna trecută așa aveam o dorință să încep curățenia, și tot așa de la o săptămână la alta am amânat, planificam astăzi deja să o iau așa pe rând, dar iată că astăzi nu mă simt bine și nu o să fac nimic. Merg la policlinică, după care o să vin acasă, să mă odihnesc. Am pregătit niște fasole să le fierb și de seară trebuie să merg după Lia. Dar mă simt foarte, foarte rău. Nu știu ce o să reușesc și astăzi să filmez. Nu o să mă credeți, dar am început, cred că în fiecare zi, câte un vlog și nu l-am mai dus la final. Nici clipul cu cărțile lunii, februarie și martie, nu l-am făcut, dar asta e. Le luăm pe rând după priorități. Am ajuns la policlinică, vedem ce o să-mi spună. Nu pot să mănânc nimic pentru că mă doare gâtul foarte tare, dar trebuie să iau pastilele de asta. Mi-am făcut o sălățică, măcar să încerc, poate puteau mânca. Da, prieteni, tentativa mea de a face vlog iarăși eșuează, pentru că de-abia vorbesc. Am fost la medic și am sinuzită și amigdalită. Și mă doare capul de mor și am și febră. Așa că revin cu continuarea acestui vlog când o să mă simt mai bine. Frumușel? Am mai văzut terenul acesta. Este adevărat, am mai trecut pe aici. Trebuie să fie undeva. Am mers foarte mult. Dar era un drum. Merg pe dealul acesta. Sunt sigură că o să-l văd jos. Bună dimineața! Astăzi este luni. Eu mi-am revenit și pentru că deja sunt bine, încep sau continui curățenia în casă. Sergiu cu Lia au plecat la părinți să taie lemne. Vor veni seara târziu. Eu am filmat acum clipul cu cărțile terminate din luna februarie și martie. Știu, nu este momentul potrivit, dar asta e. Am spălat niște haine. Mai am câte ceva de lucru la Greenway, dar merg să-mi pregătesc micul dejun, să mănânc ceva. Pe mâine m-am programat pentru că am medicament aici în dinți. O să merg la stomatolog. Doamne, câte am reușit să fac de dimineață. Acum la 10 am ședință și la ora 4 trebuie să merg la policlinică, merg la mai mulți medici, trebuie să fac și ultrasonografie, așa că mănânc acum la micul dejun și gata, până de seară nu mai am voie să mănânc. Și astăzi continui curățenia în casă. În rest, dacă o să mai apară ceva nou, o să vă anunț și evident o să împart asta cu voi. Și pentru că la mama la școală se organizează campania Dăruiește o carte pentru școala ta, cărțile care deja copiii nu le mai folosesc, dar care sunt totuși în stare bună, am decis să le donăm. Așa, așa.
Așa. Așa. Din asta mai avem una. Și câteva exemplare din familia ortodoxă. Astăzi mă ocup de flori și ia uitați-vă. Vreau să duc Crăciunelul ăsta la baie, dar are o floricică așa frumoasă. Ora, gata, aici la birou. Aici de fapt era biroul, dar acum nu mai este, dar am făcut curățenie aici, poate știți că erau niște plantuțe, o să le rearanjez, dar iată, am spălat plantuțele astea, pe astea, geamul, am șters tot praful. Da, acolo vedeți că este zona aia, plus și sus, e așa acolo în colț, pete de mucegai, dar la vară o să facem reparații, însă acum, așa, ne pregătim de Paște, să știm că este curățel. Aici avem puse răsadurile, aici proiectul Ceciliei, batat, ghimbir și nu știu ce am mai pus aici. Dar da, sunt foarte mulțumită că am reușit să fac curățenie aici și acum plec repejor la policlinică. Sunt la policlinică, după cum ați înțeles. Am ajuns și aici. Așa, am venit la magazin, am ridicat ultimele comenzi. Aici sunt fiberele universale. Iată, ele așa arată, doar că sunt de culoare turcoaz. Am câteva bucăți. Aici cineva a ales un set din borețel pentru veselă cu așa fiber nervurat și săpun de vase, încă așa un borețel, săpun mint, un remel pentru alungire, praf mistic, șampon de mango și pentru ochelari, fibere. Am aici mai multe haine de culoare albă care sunt îngălbenite, iată așa, au pete, aceasta este îngălbenită, chiar undeva avea și așa pete mai vechi, tare sper, iată așa fustiță frumoasă, dar care are pete destul de pronunțate. Mama vine imediat, pun hainele la, iată, iată așa. Mama, eu vreau să dai cu mătiție. Acum. Ce mai am? Iată. Și vreau pe toate să le pun. Asta nu știu dacă o să se curițe. Avea o pată foarte mare. Iată așa. Vedem. Le-am spălat mai întâi în mașina de spălat. Iată. Apoi fac soluție de praf mistic și pun hainele în ea. Și las pentru cel puțin 12 ore. Aici pe aragaz fierbe apa și un lucru foarte important, praful mistic lucrează doar cu apă clocotită. Avem aici apa clocotită, adăugăm praf mistic, nu punem mult praf, nu facem risipă, pentru că mai mult nu înseamnă mai bine. Pe cutie este scrisă cantitatea necesară și lăsăm, iată așa, să se dizolve foarte bine praful, apoi punem hăinuțele. Și iată așa, las hainele cu pete în apă pentru minim 12 ore. Apoi le pun din nou la mașina de spălat. Și după ce se usucă, vedem rezultatul. Așa, astăzi Steliana a fost cu clasă la Verica Cosmetic și acolo au avut
ateliere și au făcut scrub de corp, da? Asta pentru mama a spus. Miroase frumos, miroase levănțică. Da, noi am ales mirosul. Aha, ia să vedem ce mai aici și... Asta, uite înăuntru. Listă de creme. Aha, am avut și eu de astea. Asta e Aici ai bombă de făcut baie. bombă de baie. Aha, asta la bunica să o folosim. Și ce v-am mai dat aici, mostre? Asta parfum. Mască pentru păr și făcut asta un joc parfumul. să ghicim mirosul. Și-ai ghicit? De ce miros așa? Parfumurile, da? Frumos miros. Foarte frumos. Hai, arată ce ai. Ia. Așa, un iepuraș drăguț. Iată să-l văd. De cine l-a făcut? Doamna care din pământ. Foarte frumos. Cu acuariel. Aha. Acuariel, dar în loc de pernă, știi ce am folosit? Ce? Bețișor de urechi. Serios? Da, așa, era așa de simplu. E mai simplu cu bețișoare de urechi? Se cunoaște că vine Paștele. Ce mi-ai adus floricele? Păpădii. Mulțumesc! Pe asta le arunc. Bine, dar ele, uite, păpădiile astea, tu știi că ele au să o filească? Da, mama, eu vreau ca să le lași la noi în casă ca să mirose bine. Haideți că astăzi nu am mai vorbit cu voi, dar cât îmi aplic tonerul, vreau să fac încheierea acestui clip. Nu știu, nu mai țin minte ce am filmat, ce n-am filmat, pentru că s-au tot adunat destul de multe lucruri. Da, mi-am făcut și dinții, între timp am fost și la stomatolog și curat în casă, dar un vlog de curățenie vom avea separat. Acum am zis să fac încheierea acestui vlog și cel mai probabil deja următorul vlog va fi de la Paște, dar nu cu pregătirile pentru Paște, pentru că nu am chef să filmez ceva sau poate o să vedem. Da, acestea fiind spuse, mulțumesc că ați fost alături de mine și noi ne revedem la un nou vlog. Pa, pa!